Mă băieți și bine v-am găsit la un episod din seria voastră preferată de Samp Android. Suntem pe serverul rpg.oglive.ro, viitorul server, adică pentru că momentan DNS-ul ăsta nu o să vă meargă. Bă băieți, deschidem OGLive, abandonăm ideea de roleplay pentru că este greu. Scripterul pe care vreau să-l luăm la OGLive nu merge, nu vrea să scripteze, dar acum vrea să se apuce în iulie și asta însemna aolă, ce face dacă asta însemna să deschidem serverul în toamnă și mai bine deschidem unul RPG și să deschidem în iulie și decât să deschidem în toamnă când începe vara, începe școala, pardon. Și da, așa mi se pare cel mai bine. Scrieți în comentarii dacă am luat decizia bună. Deschidem server cu QAlex, echipa de la început. Ce ai luat la crești? Nu poți folosi, n-am admin bun. Bun, băieți. De ce am luat această decizie? După cum am spus, e greu. Alex vrea... Eu prima oară l-am contactat pe Alex dacă vrea să vină scriptă la ideea asta de roleplay, dar n-a vrut. GoToLV sau cum e? /LV. Go. Așa. Bun. Veh 522. Nu, /VRE. Veh 4. Nu. 541 e buletul. Perfect, perfect. /engine. Bun, băieți. Am luat această decizie din cauza acelor probleme. Bun. Și din păcate nu avem ce să facem. Am văzut că mulți vreați RP. Crezi, da. Mulți vreați RP. Și asta e. Da, mă, lasă-mă. Mulți vreați RP și n-am avut ce să vă fac. Adică sper să vă jucați și pe RPG. Sincer, voi vreați RP, dar 100% nu vreați server în toamnă când e școală. Adică așa gândesc eu, acum nu știu. Scrieți în comentarii dacă am luat o decizie bună să deschidem un server care a avut un număr mare de jucători. Adică OGLive a fost numărul 1 la un moment dat pe Samp Android. Acum nu știu dacă o să mai fie, pentru că ne-a ajutat ne-a ajutat era RPG cu promovarea aia, acum are serverul lui. Mama, asta cântă Five Gang. Mamă, mă deconcentrez rău când îl văd pe ăsta. Bă, a dat drumul Alex să filmez și eu și văd că a intrat deja 2 playeri. Bă, lasă-mi, bă. Liniște. Bun. Aveți serverul de Discord în descriere. Sper să jucați, avem idei unice. Spoiler ar fi Pizza Boy modificat. Așa. Modificat foarte frumos, adăugat niște sisteme unice pe Samp Android, care 100% trebuie să vă placă, niște avantaje la premium account, ce-am mai băgat, sisteme pe mașini. Și bine, hai că nu mai zic că să zice tot farmecul, o să fie ceva. Mamă, frate, 5 la baterie. Bun, băieți, eu am fost să mă fă, vă pup, vă aștept în serverul de Discord. Asta a fost decizia noastră, n-avem ce să facem. Doar așa puteam crește această comunitate și OGLive a avut un nume mare. Vă pup, băieți, și vă respect. Vă aștept pe serverul de Discord unde o să discutăm mai multe. Vă pup.